Езжали Мари, что факутил к фамилии Аста? Bună ziua. Ce a făcut el cu familia asta? Eu știe că eu am ieșit în centru pentru băieș. Am fost numai și insultată de primar 10 minute în urmă. Da, dar este cine? Domn polițist? Nu. Asta e o fiind de-a mea. Polițistul ușor, muncă. Dar de ce nu? O venit... Poate e zicându-i de serviciu? Zic că și vă așteptați podeșca. Zic care podeșca, nu am înțeles. Nu că eu am venit în coașii. Eu am impresia că m-a întâlnit o doamnă. Eu am impresia că... Nu, eu am avut informația că el a pălit mașina. Și eu am venit drept la mașină și am găsit-o că e pălită mașina. Eu am anunțat că, adică, că primarul spune-mă fără permis. Nu, dar dumneavoastră ce sunteți? De unde știți? Eu am... Nu, dați, nu mă învinuieți pe mine. E, nu-i frumos ce faceți. Nu-i frumos aici. Așa a ieșit să o să încolo. Zic că nu, domn primar, cine ți-a chemat, Buduci, dar eu n-am făcut, nu mai insultați. Буду чуть-чуть на русском, потому что я вижу, что вы, Евгений, зашел сюда, и вам объясню. Я нахожусь в селе, Аргеевский район, село Вешкауц. Я вам хочу показать, какой геноцид творится у нас в Молдавии. Вы себе не представляете. Я была вот сейчас, еще два кино сделала раньше, была у них дома. Матери 83 года. Примария, почему мэр, почему является мэр, как хозяин села? Он должен знать всех. Эти люди приходят каждый божий день сюда к нему и говорят: маме 83 года. 1800 леями получает она пенсию, и все уходит на памперсы, на всякие, на стирку, на все, потому что она не стоит на ногах. Доктор ничего не дает, никакой справки. Есть справка такая, называется 027, которая только доктор ее дает, что человек не ходячий. 83 года. Министерство здравоохранения, министерство ассистент социалы. Здесь был ассистент социал до 1 апреля. 1 апреля ушла, перешла в школу работать. В школе работать. И здесь они без ассистент социала. Эти дети ходят каждый божий день. Всем уже по 60 лет, и никто не может. По месяцу все сидят возле матери, дежурят. Каждый божий день круглосуточно. А мэр села ничего не делает. Он пошел, сделал им кино, представляете, и пустил в Facebook, что дети не ухаживают за мамой. Это страшно, что творится в Молдавии. Я чисто случайно, они пришли в этот, по лестницам она поднималась, а я хочу всегда спрашивать людей, что у вас за проблемы. Но он себе взял машину за 250 тысяч леями, дача какая-то там, и вот она. Он уже ее разбил, эту машину. Он отобрал документы у этой женщины, которой 83 года. Что он хочет делать с ними, я не знаю. Какое он имеет право отобрать документы? Я вам сейчас покажу. Машине месяц. Он катается 90 километров. Его дом от этого села. Он с другого села. Вот что делает Шор у нас в Молдавии. Дом примар. Здесь смотрит один человек, очень важный человек, и я хочу на русском. Не знаю, знаете русский язык или нет? Я гражданин Молдавии. Дом примар. Я на скультации. Де ще сплатахтили на дом наса? Уйте, дом наса яра каса ла мама їй. Де ще сплатахтили для каси? Домну примару приці, ви сентєц. Да, де ще сплатахтили на дом наші? Ще арі фріка думне вострі? Вініць в кочі, домне юджені, вініць в кочі ви ажут. Ну, а віць фріки. Аси ві тату лумя. Да, тату лумя сиві. Де ще фугаріць дим примарії? Я експліна тату лумя. Де ще сфірмат? Єсе стацу ляка, дом примар. Întrebările замеля. Де ще сплатахтили? Де ще фугаріць дим примарії? Și de ce ați fost acasă și ați filmat? Pe mama și-ați dat drumul în Facebook la tot kino. Cum? Spune că nu-i corect. Nu strigați la oameni. Domnul primar, tu auzi ori nu? Domnul primar, întoarce-te în coace înapoi, că ai probleme în sat. De ce ai luat actele de la femeie de pe casă? De ce ai luat actele de la femeie? Nu ridica vocea. Ești primarul ales de popor. De familia noastră v-au ales 12 oameni. Din familia lor v-au ales 12 oameni. Care comisie multidisciplinară? Ce-ai făcut? Este în baza hotărârii decizii primarului, în fiecare an se instituie o comisie multidisciplinară, raport cu situația, raport cu faptul. L-ați fost chemați, a fost chemați și eu am fost, a fost asistent social, medic familie, a fost polițist, a fost toți.
având în vedere faptul că, vă explic, stați-mi, da, eu vorbesc... Nu trebuie să tăiem capul. Corect, corect. Ascultați-mă, eu actele respective ca doamna, doamna, cum îi spune mamei dumneavoastră? Olga. Olga. Ca doamna Olga să mă ajungă pe drumuri, i-am hotărât că acolo este domnul Andrei de la fratele lor, care este de la... De la Ciocălțin, dumnealui, eu am spus în felul următor, domn primar, actele se află la dumneavoastră, luați actele la dânsă, pe teren, chiar mâine pe mâine să vândă. Dar știți că luați actele... Dar nu am luat nimic, ei singur mi le-a dat. Eu nu le-am luat foarte dați-le, nimic. Dați-le actele chiar mâine. Încă o dată vă spun. Noi, bine, dau... Actele să ne le dăi, dar eu le dau, eu le dau, eu astăzi le dau. Dar dați-le actele chiar mâine. Ca să nu existe situație că să vină casă băbuța rămâne pe drumuri. Dar ce-i pentru o fie băbuță și ea și încât om? Le aduc și eu și îți răspund la întrebarea asta. Ca să nu există situația dată, au fost toți martori, au scălit toți, au fost dumneavoastră, au fost polițiști, au fost toți, absolut toți. Într-adevăr, ca să existe o siguranță, ca mâine bămuța, că acolo am înțeles că era o luanță, deja se vândă proprietatea și e unde să rămâi. Nu a fost vorba asta că s-o vândă. Dar nu era vorba, domnul Andrei mi-a spus lucrurile astea, fratele dumneavoastră mai mare, au spus. Păi, îi luați actul la dânsă, că e mâine pe mâine să vândă. Voi știți, voi vă duceți acolo și vă răzbiriți de acte, de casă, dar voi, voi ca... Sora mea m-a pus și le-am adus. Îți iei actele înapoi acasă. Aici sunt actele matale. Doamna Maria, vă spun. Actele respective eu le întorc cu dumneavoastră. Dar ei își asumă responsabilitatea. Sunt nouă copii. Eu fost. Stați o leacă. Nu e corect. Este asistență socială. Este medic. Cum și medic o să-l găsesc. Cum și la consiliu, la Orhei. Băi, șor, băi, la tine sunt probleme mari, băi. Băi, șoristul tău sunt probleme mari aici în Vășcăuț. Șor, aici sunt probleme mari în satul Vășcăuț. Unde e asistența socială să-i dai 3400 de lei la doamna sau unde e medicul? Unde e medicul de familie, oameni buni? Ce plătim noi? Noi le plătim lor lefi la bugetari? Dați-i actele. Imediat dați-i actele, să vadă toată lumea. Dați-i actele. Sub cameră vă dau. Haide, da, sub cameră. Hai și ție actele. Hai. Îți iei actele. Nu, am ajuns la consiliu. Mergi cu mine la consiliu. La Orhei. Dar și e asta. Dar și e asta, să-i bătaie de joc. Mă cheam în satul Piatra, dacă dovdesc, mă întorc. Mă cheam în satul Jora, dacă dovdesc, mă întorc. Oameni buni, șoriștii, Doamne ferește, fac șoriștii din astea. Doamne ferește, fac șoriștii. Are frică lumea. Doamna asta are frică de tine, primarule. Eu am ajuns la ziua ta, stai toată fără, e închis ușa. Mie dragă. Treci. 12 voturi au primit din cauza, din partea familiei ăștia. Tot chitul de casă care tot era pământul în casă, cine asta îți vine casă și doamne arămâne pe drumul? Casa eu nu o văd, că eu am pe mine strică stricat sănățată. Primarul a semnat, eu chiar mi-am făcut documentele astea ca să le aibă unii. Este și semnătura mea, este tot, că uitați, Nița Victor, tot, le-am dat absolut tot. După că le-ați făcut în mine, eu ca pe cam plătit. Da, dar și vi le-a aprobat. Eu vi le-am dat nicio problemă. Încă o dată. Voi sunteți dători să aprobați. Nu este nicio problemă. Noi nu votăm cu documente. Totul este, poftim. Da, uite, Dini, ia ne-a stăiu leacă. Las când ce nu mergem la Orhei, eu ți ajut, nu retrăi. Uite, controlează documentele. Controlează actele. Dă-ți-l să facem aici, sub cameră. Să vedem ce am prinit. Vem cu așa, vedem. Nu. Sub cameră să vedem ce ai prinit. Da. O secundă. Dar pentru ce le-a luat? Asta e grav, oameni buni. Să-ți iei actele de pe casă, să-ți ții la dânsul. Nu, dumnealor mi le-a dat, doamna. Nu ți le-a dat. Este asistența socială. Este asistența socială, nu retrăiți. Tac, uitați-vă. Nu, eu știu. Noi distrugem schemele, muia. Oameni buni, distribuiți, noi distrugem schemele. Eu vă arăt tot în direct. Se întâmplă grav la Vășcăuț. De ce zici că le-ai luat documentele? De la cine și cum, de unde și cum, trebuie să te... Cred că omul ceva știe când să iei scale în documentul. Dacă mai scurt, uitează așa. Prindem un titlu. A doilea titlu, prindem. Ca să-i văd casa. Dar eu am trecut să mă gândim între casa. Da. A treilea trei. Noi am primit trei titluri. Iactele. Aici este certificatul de în registru bunurilor imobile. Este tot. Trei titluri, noi le-am primit. Nu le-am făcut să o lăsăm la casa de bătrâni. Nu trebuie la casa de bătrâni. Este statul care dă 3400 de lei. Am uși găsim medicul și facem acte, ne ducem la Orhei, la Consiliul Municipal. Țări-ți actele, mână. Țări-le ghine. Trei titluri ai primit. Le vedem sub cameră. Este filmul. El nu vreau eu nici să iei acte.
actele și au predat pe o soră de mie, spune să aduc actele la mine. Și când să moară e, atunci să dăm actele. Și de ce azi de moarte? Nici una nu vroia să o iei primit. Tare greu. E foarte greu, dar statul trebuie să-i dăi. Medicul de familie. Da. Dar este cineva din Mahală care vrea să iei 3400 de lei leafa și ar să îngrijească de băbuță. Dar lasă-l spui femeie, sunt corect, corect. Mergi femeie picioare, sunt ca mână și o îngrijești. Da. Cum știu că s-a lucrat să duc să o îngrijească? Unde el? Unde s-a dus? Neacătule, vedeți? Facem reparații și lăsăm bătrânii să moară în... Asta e genocid. Vă rog frumos, distribuiți. Și caz am găsit eu grav aici, asta e Doamne ferește. Și caz grav am găsit eu aici. Uite, vedeți, facem reparații. Facem reparații, dar ne batem joc de popor. Da, dar ne batem joc de popor, dar facem reparații. Nectarii. Facem reparații, cumpărăm mașini, le pălim. Da. Bună ziua. Da, unde e primarul? La domnul nu se face reparații, dar e dezavier, așa și vedeți. Mi-ați intrat în mail. Văd că el a ieșit și noi. La care birou de șoze? N-are încotro. Cazul este foarte grav. O luat actele, Doamne, le-am întors înapoi. Voi vă dați seama? El de-a înțeles apucat de la căs. E că așa fac toți. Aici schemele lor de prelua casele oamenilor. Toți oamenii au copii. Nimeni nu are drept să pui mâna pe acasă. Pentru asta dosar penal trebuie să-i ție. Vă închipuiți? El are grijă, el s-a dus. Răbde și-o văzut că e curată, e bine. E vederea la nistru, e foarte frumos. El le-a gospodărit de mă. Dar unde e primarul? E afară. Adică, ați mergi cu mine la orhei. Ei, vizită asta, mai bine. E grab și faceți în sat. E grab. Eu credeți, eu ca om, sunt un om corect. E grav, mă interesează unde sunt asistentele sociale care îngrijesc de bătrâni. Este considerat, nu am ce să la lumea, unde este raportul... În sat, n-aveți nici o femeie care îngrijește de bătrâni? Este, dar de ce nu puneți să îngrijească de bătrâni și de dânsa? Eu nu răspund de chestia dată, eu nu răspund de dosarele... Unde voiți consilierii? Dar pe consilierii decid în sat, nu primarul. Consilierii decid în sat. Unde? Cine? Care-i scopul dumneavoastră? Că ați venit să mă pregresc mica om? Dar pe eu am găsit documentele, Doamne, la Matalie. Și Doamne, lăsată-i izbir. Nu răcni, nu-ți permite să ridici vocea. Ești funcționar public, plătit din banii noștri. Băi, dar ăsta-i talhari, băi, oameni buni, dați-l jos, băi, faceți. Ce faceți voi cu dânsul, măi, tu, măi? El dă-mă prins să bric cu casă. Vreau să știu cine m-a chemat aici. E soldat a doua oară. N-are importanță cine m-a chemat. Ați știut că e pălită mașină? Eu am explicat. Am văzut-o la altă ei. Eu am explicat. Când am fost la consiliu. Dar eu știu că e pălită. La care? Ați avut consiliu la Bășcuț? Am avut joi consiliu. Da. Consiliul local am avut joi, s-o decis unde stăie mașina primăriei. Și părerea mea a fost că mașina primăriei stăie tot primăriei. Foarte corect, doamna. Și consilierii din... Șor, de la Șor? O zis că se duc... Cât aveți la partidul Șor? Câți consilieri aveți? 5 consilieri. Cât sunteți de toți? 9. 4 și lanță. Și ei decid, ei au tot, pentru că au mare majoritate, da. Da. Dar consilierii toți au studii? Consilierii nu mai știu și studiau. Dar păi consilierii fără studii n-au știut. Cu Chirilici și Iscălescu. Da, nu mai e. Chirilici și Iscălescu. Vreau să spuneți că primarul nu trebuie să aibă studii. De ce urlați? Nu, eu așa este microfonia în sala. Lumea are frică, eu mă uit, doamna asta, are frică de dumneavoastră, asta nu e normal. Nu ești frică față de mine. Aveți frică de tot sau nu? Când facem un consiliu, cu domn primar adună consilieri și spune ce trebuie să facă. Consiliul... Dar el nu are drept să vorbească. Dumnealui conduce consiliul. Da.